Despre religie. Când eram copil, religia avea un rol important în viața mea. Mă duceam la biserică, mă spovedeam, credeam în valoarea sinceră a credinței. Dar pe la 18 ani am început să văd adevărata fața lucrurilor. Am realizat că unii preoți nu sunt acolo pentru a ne ghida spiritual, ci pentru a profita de credința oamenilor, folosind-o ca o sursă de bani pentru propriul lor câștig. Atunci am făcut un pas în spate. M-am îndepărtat de instituția bisericii, dar nu de spiritualitate. De atunci am rămas aproape de credință, dar într-un fel diferit. Cred în bunătate, în compasiune, în a trăi o viață onestă și dreaptă. Am înțeles că de-a lungul istoriei s-au făcut multe lucruri rele în numele religiei, din aceleași motive meschine care m-au făcut să mă îndepărtez. Dar asta nu înseamnă că trebuie să ne pierdem speranța în valorile care ne fac cu adevărat umani. Un lucru care m-a deranjat mereu a fost mentalitatea unora care cred că e suficient să mergi la biserică duminica pentru a fi iertat de păcatele din timpul săptămânii. Sau că trebuie să fii mai bun doar în perioada postului. Este o scuză folosită pentru a justifica răutatea și nepăsarea din restul timpului. Adevărul este simplu. Bunătatea trebuie să fie un stil de viață, nu o excepție. Nu putem să fim oameni buni doar când ne convine sau când credem că cineva ne vorbește frumos. În viața mea am încercat întotdeauna să fiu bun cu cei din jurul meu. Da, am greșit și eu. Mi-am pierdut cumpătul de câteva ori, dar niciodată nu am vrut sau am avut intenția de a răni pe cineva. Fiecare greșeală m-a învățat ceva, dar am învățat mai ales că adevărata putere nu vine din iertarea oferită de o instituție sau de un ritual. Adevărata putere vine din bunătatea pe care o alegem zi de zi. Și asta este alegerea mea. Să trăiesc în fiecare zi cu bunătate și să inspir pe alții să facă la fel. Pentru că lumea nu se schimbă prin vorbe, ritualuri sau obiceiuri. Se schimbă prin acțiunile noastre, prin ceea ce facem în fiecare moment. Atât am avut de spus. Până data viitoare, vă doresc un weekend plăcut. Pace!